Astăzi o să vă arăt cum îmi fac eu avatarul pe Avatar All. O să fac așa. Nici bebe, nici așa de vreo 3 ani, nici așa. O să fac așa gen adolescentă. O să o pun așa cu blush. Așa. Astăzi un pic am uitat să-i colorez părul. O fac roză. Și o să vă arăt și un secret cum să puneți un accesoriu de păr foarte cute. Așa. Bluza asta o facem așa mauve, scuzați-mă. Așa. Nu asta. Da, e bună aia, o să las așa. Nu-mi plac șosetele astea, o să le pun astea. Zici că sunt niște ștrampișori așa. Ștrampi. Nu o să-i mai pun. Ba da. Ăștia. Ce să-i pun în spate? Un ursuleț. Foarte cute. O să mai fac o dată un episod unde fac alt avatar. De fapt, cred că o să vă arăt Agrafa într-un alt episod. Eu sper să vă placă. Da, acesta este avatarul meu. Așa. Și cam atât cu acest episod. O stați un pic să vedem și ce aici.